Sunt Ionuț Nistor, locotenent colonel în rezervă și vicepreședintele APMCR Cornelius România. Dumnezeul păcii să fie pururi alături de fiecare membru al familiei dumneavoastră și să vă călăuzească în aceste vremuri tulburi. Sărbătoarea Învierii, prilej și timp pentru a îndrepta către Domnul, Creatorul și Mântuitorul nostru, gânduri și rugăciuni. Vă adresez pe această cale câteva gânduri despre identitatea Domnului Iisus. Sinedriul trebuia să stabilească identitatea și faptele imputate Domnului Iisus. Cu privire la identitatea Domnului Iisus, marele preot, ca președinte al completului de judecată, îl întreabă: Te jur pe Dumnezeul cel viu să ne spui dacă ești tu Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Întrebare la care Iisus răspunde: Da? Sunt, ba mai mult, vă spun că de acum încolo veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta puterii lui Dumnezeu și venind pe norii cerului. Iisus vorbea cu cei mai mari experți în scripturi ebraice și aceștia au înțeles imediat că el citează din cartea lui Daniel și că le spune: Eu sunt personajul despre care vorbește Daniel. Ceea ce scrie Daniel este atât de extraordinar, de cosmic, încât marele preot se îngrozește că Iisus comite o blasfemie vrednică de moarte. Să privim lucrurile din punctul de vedere al Domnului Iisus. El știa că este cel profețit de Daniel și că acum trebuie să treacă prin răstignire, prin moarte și înviere, pentru ca apoi, după scurtă vreme, să urce pe norii cerului și să se înfățișeze înaintea lui Dumnezeu Tatăl, ca să fie întronat ca împărat al Universului și al omenirii. Tot din prima zi după înviere, Iisus i-a spus Mariei Magdalena: Nu mă ține, căci încă nu m-am suit la Tatăl meu. Deci el se vedea pe sine ca fiind în drumul spre evenimentul măreț al glorificării și întronării. Iată de ce este important să știm cine este el și să înțelegem modul în care răstignirea, moartea, învierea, înălțarea și întronarea lui reprezintă calea, singura cale pe care ne-a deschis-o nouă, astfel încât să călcăm pe urmele lui. Pavel împarte omenirea în două categorii: cei ce rămân în Adam, adică fără Hristos, și cei care trăiesc transferul din Adam în Hristos, apoi trăiesc în unire cu Hristos. Dumnezeu face transferul atunci când noi ne dăruim pe noi înșine Domnului Iisus Hristos. Acum, așadar, când ne pregătim să celebrăm învierea Lui, să ne luminăm la gândul și la cunoașterea că El s-a dus înainte să ne pregătească un loc, ca acolo unde este El să fim și noi. Celebrăm învierea cu bucuria înălțării și a întronării Lui, a Lui și a noastră. Bucurați-vă întotdeauna în Domnul. Iarăși zic, bucurați-vă, cel înviat să umple inimile tuturor de pacea sa, pentru ca războiul să înceteze, pentru ca frații să se împace, pentru ca familiile să se unească, pentru ca toți creștinii să regăsească drumul spre unitate. Sărbători luminate și binecuvântate! Vă dorim sărbători fericite, dar în special să fiți fericiți de sărbători alături de cel înviat. Amin!